Gala 10 oameni de valoare dă viață vocilor în drumul spre afirmare. Ediția aniversară din 7 martie 2015 va aduce pe scenă tineri talentați în cadrul concursului de interpretare muzicală. Votul publicului este decisiv, iar cel mai apreciat artist va primi un premiu special în valoare de 1000 de euro. Ești talentat și vrei să te afirmi? Vino la preselecții pe 25 octombrie și 22 noiembrie la Teatrul Fantazio din Constanța. Regulamentul concursului poate fi consultat pe site-ul www.oamendevaloare.ro. Promovăm excelența! Dăm viață vocilor în drumul spre afirmare! O campanie inițiată de Asociația Clubul ISIS și susținută de Spitalul Privat ISIS, Partener Media, Neptun TV, Cotidianul Telegraf, România Liberă, Academia Cațavencu, Ager Press.